Bună, dragilor, și bine ați venit la un nou clip pe canalul meu de YouTube. Astăzi începem această debandadă și anume organizarea. Începem acest maraton al organizării și voi începe, după cum bine mă vedeți, în fața măsuței de make-up, pentru că, după cum bine le puteți vedea aici, eu, sinceră să fiu, le-am cam ținut în porfarduri. În diverse motive. Ba, mergeam la muncă și mă machiam în mașină repede, sau unde aveam eu... Niciodată nu prea i-am dat eu atenție acestui aspect, sincer. Și aici la fel. Luam așa gentuța și mă machiam. Dar, în principiu, măsuța de machiat o am absolut degeaba. Și să vă arăt, sincer, îi debandadă. Ia uitați. Îmi doresc foarte tare să fac cam toată casa. Am început acest maraton exact așa cum am zis. Ia uitați și aici. Un dezastru ecologic. Și cam de un an jumătate de când stau în casă, am realizat că e foarte important căsuța și locul unde locuim. Înainte nu prea îi dădeam atenție, exact cum am zis, mergeam la muncă, nu știu, 80% din timp îl petreceam acolo și exact cum am zis, da, mama, da. De un an jumătate am început să realizez că e foarte important o schimbare, mai multă atenție, mai multă grijă, aeresirea ei și așa mai departe. Așadar, exact cum am zis, de astăzi, cu această măsuță, după aceea mergem în toată casa, efectiv, bucătărie, dulapul de haine și așa mai departe, pentru organizare. Tot ce este rău scot afară și arunc, ce mai este așa trimit în România, dar o să vă arăt eu în episoadele ce vor urma. Așadar, mă apuc de această organizare a măsuței de make-up, toate make-up-urile și ne vedem pe parcursul clipului. I lose my breath whenever I see you. You stole my heart, what is it that you do? My life was great till you added colors. Like the moon needs the sun, we don't care about the others. You set my world on fire. You're my heart's desire. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. You set my world on fire. I don't know what I'd do without you. You make me smile, what is it that you do? My life was great till you added colors. Like the moon is the sun, we don't care about the others. You set my world on fire. You're my heart's desire. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. You set my world on fire. I just want you, I just need you. I don't know what it is you do. I just want you, I just need you. I don't know what it is.
miss you do. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Just tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. You set my world on fire. You say take me on a treasure hunt. I long for something new. Have you heard the fairies when they sing and dance? Oh, I wish it was me every night. When I close my eyes, I see beauty lives in me. I know I don't yet know it, so I trust you when you say that beauty lives in me too. Later, it comes later, dear. For many of us, I promise you that we learn through the wrongs, and even the rough can be sweet. Just close your eyes and know beauty lives in me. I know I don't yet know it, so I trust you when you say that beauty lives in me too. It's gonna take some time to get there. I don't care, I don't care. I'm in for the fight. It's gonna take some time, but I know that beauty lives in me. I know I don't yet know it, so I trust you when you say that beauty lives in me too. Beauty lives in me. I know I don't yet know it, so I trust you when you say that beauty lives in me too. You say take me on a treasure hunt. I long for something new. Have you heard the fairies when they sing and dance? Oh, I wish it was me every night. When I close my eyes, I see beauty lives in me. I know I don't yet know it, so I trust you when you say. Cam acesta este rezultatul final. Sunt extrem de încântată și mulțumită. Un rezultat atât de diferit față de ce aveam eu. Și dacă vă amintiți la începutul clipului că v-am arătat cum țineam totul în porfarduri, era așa o vraiște și o debandadă totală. Ia uitați acum că toate stau frumos și această măsuță este folosibilă acum, că practic o țineam degeaba. După cum bine vedeți, creoane, am atașat ascuțitoarea lângă, rimelurile, farduri, highlinere, apoi din nou fardurile pentru ochi, rujuri. Rujuri am lăsat câteva și pe măsuță.
Apoi cu aceste cotoane și cotoane pentru curățarea tenului, atât pentru demachiere, cât și bețișoarele pentru urechi, bureței pentru blenduit, acum toți sunt la vedere, nu mai sunt, vraiște, pensulele foarte drăguțe. Haideți să vă arăt și aici. Am lăsat exact pentru păr astea, clămițe și elastice. În partea asta la altă la fel, pentru efectuarea coafurii de zi cu zi, la fel, elastice, clămițe, restul cam totul am aruncat. Am pus o pernuță pe scaun pentru comoditate. Așadar, mă bucur tare mult că ați stat alături de mine. Sper că v-a plăcut, că vă inspir, de ce nu? Mai ales că eu chiar pot să fiu un exemplu din debandadă. Se poate și mai bine. Așadar, să ne vedem cu următorul clip. Vă pup cu mult drag. Pa, pa!